Hei, salut, sunt Lie, what's up, bună dimineața. Auziți ceva din spatele meu? Asta este canalul meu de gaming, ia ascultați. Un fel de serie, un fel de... Dacă nu v-ați abonat la canalul meu de gaming, puteți să-l găsiți în linkul de descriere sau aici sus. Mersi foarte mult pentru susținerea voastră, pentru like-urile care le puneți. E super tare, sincer, eu mă scol în fiecare zi cu așa o dispoziție bună, pentru că mă gândesc că eu sunt gamer. Oh my god, eu sunt gamer, asta e așa de tare. Mai scurt, amu azi de fapt, la ce oră ne-am trezit noi, Fabi? La 2. La ora 2. Azi ne-am trezit la ora 2, 2:30 de fapt. Amu trebuie să ducem la Fabi acasă, pentru că eu îl duc pe Fabi acasă, că el se duce la film cu prietenii lui. Mai are prieteni în afară de mine. Și după asta vine înapoi și noi să ne ducem la Felicia, la sora lui, și să facem un prank. Și prankul ăsta să-l găsiți pe canalul lui. Eu azi filmez câteva cadre, dar n-am spun tot. Așa că pe canalul lui să vedeți prankul ăsta, puteți vă abonați la canalul lui. Linkul este în descriere și al lui Roman, abonați-vă și la canalul lui Roman. Numai ce am făcut duș, mă sunt așa de bine, nu aveți idee. Și vreau să spun ceva, părul ăsta meu e deteriorat, ok? El e uscat și când am făcut duș, nu știu cum, am tras așa de dânsul și s-a rupt. Vă imaginați? Să nu vă vopsiți părul, adică să nu-l decolorați așa, că se rupe. Apropo, cam așa se rupe părul meu. Dacă vedeți cum s-a rupt. Oh my god. Și tu zici noapte cu kendama asta, băi. Apropo, Fabi foarte mult mă susține cu canalul ăsta de gaming, foarte tare îi place. Ieri am filmat un joc, Clash Royale, și la urmă am uitat să editez o parte acolo. Când eu deja am finisat. Da, uitați-vă că e tare hăzde. Și Fabi îmi spune că băi, tu așa de fain ești, că el stătea lângă mine și asta e tare cool. E bine când cineva te susține, mai ales un prieten. Oh! Ai filmat? Da, da. Oh my god, de 3 ori. Băi, that's so nice. Dă un 5. Tare cool. Și, let's go home, haidem. Înainte să mă pornesc, trebuie să iau sticla asta de acolo. Ce-a făcut câinii ăștia jos? Boys and girls, azi este cald afară, azi este frumos afară, azi este soare afară, azi este bine afară, azi este tot ce trebuie afară. Și dacă reușim, ne facem downhill. Toate dăunările astea a să fie recuperate peste un an. Mai scurt, a să repare tot peste un an. Adică a să dureze un an ca să repare tot, vă imaginați? Wow! Dar în Italia spune cum să faci un drum. Asta, băi, un drum se face în minimum, maximum o săptămână, drum mare, mare. Ia uitați-vă, dacă primăria nu face nimic, faci copiii din ogradă, noroc! Și faceți! Sunteți tare bravi. Noi nu facem curățenie. Ia uite ce super! Igor, dar tu și faci? Curat? Da. Ia uite, primăria trebuie să iei exemplu. Ia ca oameni care iubesc orașul lor. Fabi, trebuie să luăm și noi exemplu, înțelegi? Trebuie. La noi nu au căzut așa crengile. Eu îl duc acum pe Fabi acasă pentru că el se duce cu prietenii lui la Fast and Furious și e super. Băi, așa de fericit că-s gamer, știi? Nu știu cum. Așa de fericit că afară de cald. Da, cald și o să putem ieși. Tu câte zile mai stai aici? 3. Și vara poate să vină, poate nu, eu nu știu, am vorbit ieri cu mama ta și a zis că dacă să ai fotbal, nu știu acolo. Ei, mama mea, eu la stat și vin în coac. Eu vreau să mă distrez, nu stau acolo pentru un meci în săptămână, stau tot săptămâna să fac nimic. Să-i spui să fac procură pe mine. Păi și logic facem, nu? Eu încă mă mir să văd tot chestia asta, Ia uitați-vă cablurile astea. Dacă merg, parcă văd prima dată chestiile astea. Uite, și-a mai căzut un cablu. Wow! Fabi, ciao, ne vedem foarte curând. Ne vedem mai seară, ok? Hai, pa, pa. Ia uitați-vă cum Fabi iese. Fabi am s-a ridicat și închide ușa. Asta gen... Comentator, da, asta e gaming în vlog. O închis ușa. Fabi se duce, merge și deschidem uși poarta. Ia să vedem dacă am ghișit. Hai să vedem. Yes, am ghișit! Yes! 10 puncte! Eu mă duc acasă, încă n-am mâncat nimic dimineață și după asta mă pun să filmez un episod pentru gaming și să caut niște moduri hazlei și interesante și e super tare și îmi place chestia asta și sincer vă mulțumesc foarte mult pentru susținerea voastră. Ia uitați, să vin acasă și mă așteaptă o prințesă. Cine vă așteaptă aici? Ia dați-vă. La parte. Ui, asta e fetiță, negrele sunt fetiță, băietul e... Iată băietul, este cafeneu. Este cafeneu, da? Da, asta e fata și mare, asta e a doua, dar el e ultimul. Fata și mare. Asta e băiețelul, da? Da. Ei, băițelul, ce faci tu acolo? El a dus. Uite mine, Monia. Si, băițel frumușel El are aici. probleme cu ochiul. Da? Este. S-a pălit? Nu, de la naștere. Micitel. Ia că faci pipi unde trebuie. Bravo, fetițo, bravo. Bravo, ai niște fete tare fain, Poli. Place camera. Da. Și vlogger. Ia uitați-vă ce-a luat în gură. Ei! Ei, frumoasă. Da, asta e pentru câini? Da. El a dus-o. Și de hâzlii, băi, sunteți. Cățelușii astea așa de drăguți. Ei! Așa vă baceți voi. El a dus-o. Ia ce încură așa. El a dus-o. Ei! Deci tu muști așa tare, ha? Noroc că seama, el a dus-o. Ei, deci tu muști așa tare. Tot te vrea. Băiețel. Stil. Și încă o fetiță așa. Tic, unde-i? Bum, sunt acasă, sunt la mine, adică
Vreau să mănânc salată. Stai. Că și-a mâncat Fabi. Salata asta, salată grecească și cola lime, tare gustoasă. Ieri am încercat pe Instagram să deschid cola asta lime, dar nu s-a prănit. Hai mă să încerc încă o dată. Nu ieșit spumă. Trebuie să fie rece. Mănânc salată. După asta m-am pus să filmez un episod de gaming. Abonați-vă la canalul meu de gaming. Aici este un i sus dacă apăsați pe ecranul vostru să apară aici un i. Și în descriere este canal gaming. Abonați-vă acolo. Foarte mulți mă întreabă, Eli, de ce nu pui facecam? Pentru că nu vreau. Dacă eu filmez jocul ăsta, mă joc un joc încă trebuie să vorbesc, n-a să pot juca normal dacă eu o să mă filmez pe mine cum eu joc într-un joc. Pentru că dacă eu mă joc într-un joc, eu trebuie să joc în dânsul, după asta trebuie să vorbesc și când mă gândesc că fața mea trebuie să arate normal. Când mă joc, atunci e prea mult, too much, așa că fără facecam. Sunt foarte mulți gameri care nu se filmează când se joacă și mie asta îmi place mai mult decât să văd o față când cineva se joacă, nu știu. PewDiePie e altceva. Mă duc acum până la mall să-l iau pe Fabi și pe King Alex, el să mă ajute să instalez niște moduri funny. Am încercat eu să instalez, dar nu sprinește. Nu mă duci capul. Hello everyone! Cum filmă Fabi? Tare cool, Fast and Furious. Te-ai mai dus cu băieții sau cu fata? Nu, m-am dus cu fata. O întârziat? Și să-i faci? Vine King Alex, în coronare o facem încuș. Bună ziua, Mr. King Alex! Bună ziua! Ce faceți? Am venit în mașină. Este chiar King Alex? Da. Și Alex ne instalez. Costel, Costel, ții lui Clim și Xuxa, ok? De ciocolată v-am luat. Mulțumim. Da? Te-ai frezat? Da, m-am frezat. La cine te uiți tu? La Shelly băiat fain, sincer. Eu urmăresc video mai mult ca tine. Aha. Și ai zis? King Alex e mai fain. Știi băi? Da, eu știu, King Alex e, tot îi merge. Noi am descărcat un mod tare hazleu și după asta se mai pun niște moduri tare interesante. Și aici este un mod tare interesant, skeleton, cu schelet. Tare hazleu, așa e? Mă duc să-l duc pe King Alex acasă. Alex, mersi foarte mult. Am instalat diferite moduri interesante. Și Fabi rămâne aici să joace într-o... Ce să faci? A să dau upgrade la max. Oh my, uite ce mașină e. Haidem. S-a întâmplat o chestie tare rea. M-am pus să filmez un episod din GTA și nu s-a auzit sunetul din joc și nu l-am postat, l-am șters video. Eu acum să mă culc pentru că mâine mă trezesc dimineața cu Fabi și trebuie să filmăm ceva pentru canalul lui. Dacă sunt în stare. N-am mai făcut azi prank-ul pentru că... De ce? Da, și n-am făcut prank-ul fiindcă era trebuie să ne cu prea foiți și erau toate magazinele. Și feliceam că era acasă. Înseamnă că facem mâine prank-ul sau cum? Da, mâine aici. Înseamnă că mâine noi să-l facem prank-ul ăsta, să fie un prank care Fabi vrea să-l facă. Deci o să închide și vlogul cu voi, Făstălie, și noi ne vedem mâine. Pa, pa!